Călătorul care dorește să viziteze meteorele, străbătând câmpul Tesaliei, trece întâi prin orașul Tricala. Acest oraș pitoresc poartă pecetea unor amintiri istorice unice, a fost locuit în urmă cu 5.000 de ani și până în secolul al XI-lea, înaintea erei noastre, și s-a numit Trichi. Numele acesta îl întâlnim pentru prima oară în scrierile lui Homer. În epoca antică, Trichi reprezenta un centru cultural și religios mult admirat. Aici exista o biserică renumită în aceea epocă, aceea a lui Asclepiu. Tricala de astăzi a cunoscut în anii creștinismului vechi o înflorire unică. În secolul al VI-lea al erei noastre, împăratul Justinian renovează zidurile cetății. În anul 1082, cotropitorii normanzi ocupă orașul, în timp ce în anul 1204 Tricala făcea parte din regatul francilor din Salonic. Forțe puternice pun stăpânire din timp în timp asupra orașului până în anul 1393, când toată Tesalia intră sub stăpânirea turcească. Dezvoltarea statului călugărilor de la Meteora, în special în timpul secolului al XIV-lea, a conferit orașului Tricala o faimă deosebită, ca și în întregii regiuni de altfel. Printre monumentele păstrate până astăzi, vizitatorul are ocazia să admire castrul și bisericile din perioada post-bizantină. În provincia Imperiului Otoman, gravica ortodoxă, sub straja artei bizantine, a avut o influență foarte mare. Exista biserici cu acoperișuri de lemn și admirabile frește, scene sculptate în piatră și biserici sculptate în lemn, cu totul inedite. Din această perioadă datează și Jamia Cursum, foarte interesantă din punct de vedere arhitectonic, care a fost construită în secolul al XVI-lea de către arhitectul de origine greacă Sinan. Lăsând în urmă Tricala, după numai câțiva kilometri, vedem în adâncimea priveliștii care îi se înfățișează, încadrată de meteore, stâncile lui Dumnezeu, pitorescul oraș Calabaca. Cu cât te apropii mai mult de meteore, cu atât mai mult simți că ai lăsat în urmă o lume pământească pentru a intra într-o împărăție nouă, zidită de însuși Dumnezeu, aceea a cerurilor între stânci muntoase foarte înalte, pe care numai Dumnezeu ar fi putut să le creeze cu atâta măreție arhitecturală supralumească. Calabaca se află la poalele meteorelor. Aici, în timpuri străvechi, exista orașul Egino, în timp ce în epoca medievală aceeași localitate se numea Stagi. În ultima perioadă a Imperiului Otoman a fost numită Calabaca. În micuțul și pitoresc oraș Calabaca se păstrează până astăzi destule biserici bizantine cu iconostasul sculptate în lemn și cu picturi murale lucrate cu mult meșteșug. Impunătoare biserică bizantină, Adormirea Maicii Domnului constituie cea mai importantă construcție monumentală a orașului. Acest templu bisericesc al episcopiei Sagonilor reprezintă tot ce poate fi mai de preț pentru arta bizantină și post-bizantină. Biserica din Calabaca, cum este cunoscută astăzi, se presupune a fi fost construită între secolele al XVI-lea și al XIX-lea. În partea de răsărit a clădirii, în punctul său terminal, au fost salvate valoroase picturi murale datând din secolul al XII-lea. Biserica este împodobită în cea mai mare parte cu admirabile picturi murale care datează din anul 1573 și care reprezintă imaginilor unor sfinți în mărime naturală. Surse corespunzătoare ne informează că acestea sunt lucrările preoților Chiriazis și Neofitos, fiul lui Cricos, renumitul pictor Teofanus. Impresie face vizitatorului amvonul de marmură din centrul bisericii,
refăcut din rămășițele amvonului inițial al vechii biserici creștine. Admirabile sunt și minunatele sculpturi din lemn, de jur împrejur, icoanele portative ale sfinților, precum și iconostasul care s-a păstrat în întregime, de asemenea sculptat în lemn. Pe peretele din partea de nord a pronaosului este înscris un document cu sigiliul din aur al împăratului Andronicos al III-lea, prin care erau ratificate granițele episcopiei stagonilor. În această biserică se află și documentul patriarhului Arsenios, emis în același scop în anul 1393. În vecinătatea orașului Calabaca, întins la poalele Meteorei, poate fi admirat micuțul, dar pitorescul sătuc Castrachi. O priveliște de o frumusețe rară se arată în fața ochilor vizitatorului. Zidurile albe ca neaua, bârnele de lemn gros și acoperișurile de țiglă roșie, toate acestea la picioarele unui uriaș de piatră, înfipt cu putere de însuși Dumnezeu. Vizitatorul se simte în acest sătuc ca și când s-ar afla în pragul unei păduri de piatră, la porțile unei lumi a cugetului, spuse cu devonament sfințeniei a unei lumi a rugăciunii profunde într-o înălțare a sufletului în împărăția cerurilor. Meteora, stâncile lui Dumnezeu, începutul ultimei ierni a mileniului. Prezența lor impunătoare și măreață, unică și irepetabilă în configurația naturală a scoarței pământului, te face să crezi că arată drumul sufletului către cer. Înăuntrul acestor mase cenușii și crestate de piatră se aud rugăciunile sfinților, precum vâjetul vântului puternic, descriind puterea omului de a clădi prin credința sa temple ale unirii dintre pământ și cer. Acest fenomen natural al creierii unor astfel de sângi cenușii, a căror înălțime ajunge uneori până la 400 de metri, nu a putut fi explicat până astăzi din punct de vedere științific. Vizitatorul, temător de altfel, rămâne extaziat în fața acestor uriași, încercând să găsească răspuns marilor întrebări. Unii oameni de știință atribuie constituirea acestor stânci unor formațiuni corozive care și-au căpătat înfățișarea finală în urmă cu aproximativ 60.000 de ani. Alții le consideră triunghiulare ca un con de râu. Dacă este valabilă această a doua teorie, atunci poate că regiunea meteorelor a fost cândva conul unui râu care în timpuri străvechi, când câmpia de astăzi a Tesaliei era un loc imens, a adus cu sine nisip, noroi, mâl și pietriș, odată cu ieșirea lui în această regiune. Toate aceste depuneri poate că s-au pietrificat mai târziu printr-o comportare inedită a naturii și au format acest con care, mult mai târziu, după ce apele s-au retras, au format astfel dealuri și stânci de diferite forme. Anumiți oameni de știință sunt de părere că forma actuală a stâncilor meteorelor se datorează acțiunii de coreziune pe care o declanșează vântul. Indiferent de explicațiile științifice sau de orice altă explicație, în legătură cu originea acestei păduri de piatră a meteorelor, care până astăzi constituie un fenomen natural unic pe plan mondial, prezența mănăstirilor sădite pe culmilor lor, ca niște flori de piatră, transformă mirarea în dedicație religioasă și admirația în rugăciune. În concordanță cu tradiția călugărească, se afirmă că în anul 985, primul ascet al meteorelor era un pusnic pe numele său Varnavas, care, întemeind micul schit al Sfântului Duh, între dealuri deasupra micului sat Castrachi.
Pașii acestui sihastru i-au urmat și alți asceți în timpul secolului al XI-lea. Agonia într-un exersare a sufletului și simțământului că sfințenia acestui loc reprezintă un spațiu ideal în lupta pentru câștigarea cerului, a dus la concentrarea tuturor puterilor lor. Drumul care conducea spre culmile acestor stânci ascunse era însemnat pentru aceștia de însuși Dumnezeu. Ei au săpat stâncile cu o răbdare admirabilă, au construit chilii și capele mici, locuri de închinăciune unde să îngenucheze zi și noapte rugându-se la Dumnezeu. Astfel a început organizarea primii comunități a pusnicilor care locuiau în aceste schituri, pe stâncile ascunse, acolo unde numai păsările sălbatice și vulturii puteau ajunge. Cu fantezia lui, vizitatorul se întoarce în timp și caută puritatea figurilor acestora care trăiesc în chilii, în tovărășia păsărilor, a cerului și a vântului. Toată ziua, vara sau iarna, ei scurtează orizonturile, admiră și se bucură de creația pământului, se roagă într-o eliberare a sufletelor. Trăiesc hrănindu-se cu pâine, miere, brânză și lapte de la animalele care pasc la poalele stâncilor. În nopțile de vară își îndreaptă privirile spre cer, numără stelele în imensitatea universului, încercând să înțeleagă esența prezenței lui Dumnezeu însuși. În iernile reci, după munca obositoare în timpul zilei, lângă foc, vorbesc cu Dumnezeu, mănâncă pâine sfințită, beau vin de regiune și își încep rugăciunea. Întemeierea primelor mănăstiri și în organizarea statului călugărilor s-au săvârșit în timpul secolului al XIV-lea. La mijlocul secolului al XII-lea, când asceții au întemeiat schitul dupian sau, astfel spus, schitul stagonilor și au organizat prima formă de existență a comunității călugărilor din regiunea Meteorelor. Anumite surse istorice relatează că mai jos de coloana Dupianei există o biserică a Preasfințitei Fecioare cu pruncul, numită Dupiani, în cadrul căreia, în fiecare duminică, călugării din chiliile învecinate făceau rugăciunea în comun. Astfel s-a creat prima formă de organizare rudimentară a statului călugărilor de la Meteora. Toate schiturile au fost subordonate episcopiei stagonilor, care avea drept conducător pe cel al dintâiului numit, adică pe acela care conducea toate schiturile, scaunul episcopiei fiind Biserica Fecioarei Dupiani. La mijlocul secolului al XIV-lea, cel dintâi era Milos, un admirabil reprezentant al monahismului din regiunea Meteorelor. Prin activitatea sa intensă, schitul a obținut diferite privilegii, iar cele 4 biserici, nou întemeiate, au conferit strălucire gotelor din jur. În aceeași perioadă, schitul s-a desprins de episcopia stagonilor, în timp ce în regiunea Meteorelor și-a făcut simțită prezența cu cernicul Atanasios, cel care a fondat Marea Meteoră și care s-a dedicat cu pasiune organizării sociale a statului călugărilor de la Meteora, care intră într-o etapă de mare înflorire. În perioada secolului al XV-lea, viața de mănăstire la Meteora prezintă o înclinare, însă, în secolul al XVI-lea, un nou vânt de renoire suflă. Cele mai multe mănăstiri se renovează și pe diferite piscuri ale stâncilor se ivesc noi mănăstiri. În secolul al XVI-lea, mănăstirile
au cunoscut o perioadă minunată. Cel de-al doilea război mondial influențează în mod catalizator comunitatea călugărilor de la Meteora. Printre multele schituri și cele 24 de mănăstiri, numai 7 s-au păstrat până în zilele noastre. Celelalte mănăstiri și ruinele schiturilor, scufundate în amintirilor epocilor precedente, așteaptă răbdătoare pe piscurile abrupte ale stâncilor să trăiască o nouă perioadă de strălucire religioasă, așa cum dictează gândul lui Dumnezeu însuși. Mănăstirea Sfântul Nicolae Odihnitorul. În această zi de iarnă, în care norii înfășoară vârfurile de piatră ale stâncilor Meteorei, în care picăturile diamantine ale ploii accentuează măreția indescriptibilă a acestor meleaguri sfinte, după ce lăsăm în urmă stânca Sfintei Fecioare Dupiana și ultimele case ale pitorescului sat Castrachi, de cum începe urcușul, pe partea stângă întâlnim mănăstirea Sfântul Nicolae Odihnitorul. Aflată pe o stâncă de înălțime medie, lipită cu îndrăzneală ca o stridie pe partea de răsărit a acestuia, într-o atmosferă sumbră și umedă, ea pare să fie un leagăn al spiritelor cerești. În interiorul mănăstirii, care se constituie din mai multe nivele, se află și biserica închinată Sfântului Nicolae. În același ansamblu se încadrează și capela Sfântului Anton și a Sfântului înainte premergător, chiliile, clădirea sălii de masă, un rezervor de apă, cripta și cămările. Turnul din partea de nord găzduiește un mecanism cu scripte impresionant pe care modeștii călugări îl foloseau pentru a urca sau a coborî ei însăși spre diferitele materiale. Anumite surse ne informează că mănăstirea a luat numele Odihnitorul de la întemeietorul ei. Există însă și alte surse care ne informează că mănăstirea a luat acest nume deoarece reprezenta pentru călugări un loc ideal de găsire a liniștii. Se presupune că viața călugărească pe vârful acestei stânci a început din secolul al XIV-lea. Puținele picturi murale păstrate până astăzi în capela Sfântului Anton adeveresc faptul că bisericuța a fost construită de călugări în secolul al XIV-lea. Mănăstirea rămâne nelocuită în secolul al XV-lea, iar la începutul secolului al XVI-lea se procede la renovarea ei. Faima pe care mănăstirea o are de la un capăt la altul al pământului se datorează în special lucrărilor sale de artă unice, găzduită în cadrul bisericii. Începuturile activităților creatoare umane, în conformitate cu Vechiul Testament, Adam denumește animalele și păsările cerului. Această pictură murală aparține lui Teofan și împodobește cu măestrie biserica mănăstirii Sfântului Nicolae Odihnitorul. În biserică mai poate fi văzută de asemenea și o altă lucrare inedită a lui Teofan, Ispitele lui Hristos în deșert. Domnul respinge și înconjură ispitele demonilor care îl promit glorie, bogăție pe pământ. Aici poate fi văzut un fragment de frescă aparținând de asemenea lui Teofan, care înfățișează adormirea Sfântului Efrem din Siros. Aici, Sfinții Artemios în partea stângă și Evstatios în partea dreaptă împodobesc biserica Sfintei Mănăstiri. Sfântul Iacob, persanul, încă o frescă din panteonul mănăstirii create de Teofan, acest inspirat pictor de icoane.
Aici, încă o lucrare admirabilă a sa, scoaterea demonilor prin porunca Domnului din nefericitele suflete demonizate și împățișarea lor ca porci care, împreună cu demonii înaripați, cad în apele unui lac. Sfântul Eufrosin, Sfântul Pahomios, în partea stângă a lucrării, și Îngerul Domnului în partea dreaptă. O ultimă icoană, cea a lui Iisus Hristos crucificat, poate una din cele mai dramatice lucrări ale lui Teofan, aflate în biserica mănăstirii Sfântului Nicolae Odihnitorul. În această schiță a lui Vasili Barski, realizată în anul 1745, pot fi văzute mănăstirea Sfântului Nicolae Odihnitorul și schitul Preacinstitului Înainte Mergător. Lăsăm în urmă mănăstirea Sfântului Nicolae și ne continuăm drumul care urcă, ai crede, până la cer. Înconjurați de stâncile uriașe ale meteorelor, admirația noastră se transformă în teamă. Ciripitul păsărilor care răsună pretutindeni în mijlocul acestor coloși de piatră cenușii, norii plumburii care străbat râpele și prăpastiile dau impresia unor cărări create cu meșteșug, cărări care fac ca gândul călugărilor să ajungă din cartea de rugăciune în înaltul cerurilor. Mănăstirea Rusanu. La mijlocul drumului care înconjoară și unește sfintele mănăstiri de la Meteora, vizitatorul zărește o stâncă înaltă, retrasă și impunătoare, pe culmea căreia se află, ca o stemă cerească, mănăstirea Rusanu. De departe, stânca și mănăstirea par a fi una, un trup mândru, plămădit de aceeași mână dumnezeiască. La mijlocul secolului al XVI-lea, construcția a fost finalizată în forma pe care o are astăzi, construită din 3 nivele. Izvoare istorice ne informează că stânca Rusanu a fost locuită cu mult înainte de secolul al XVI-lea. Acolo, într-o chilie sărăcăcioasă, devenită mai târziu biserică, au trăit primii călugări. Când au urcat stânca pentru prima oară acești vulturi cu suflete de lei, nu ne este cunoscut. Se presupune, cu puțin înainte sau cu puțin după întemeierea schitului Dupanii, înainte de a doua jumătate al secolului al XII-lea. Numele Rusanu este posibil să fi fost numele primului locuitor sfânt care a urcat și a constituit chilia pe această culme, pentru ca rugăciunea lui să ajungă astfel mai ușor la preanaltul. În secolul al XVI-lea, vechea biserică, dedicată metamorfozei Mântuitorului, și actuala biserică erau niște ruine. Iosaf și Maximos, 2 frați din Epir, plini de energie și cu flacăra credinței în sufletele lor, au transformat ruinele într-o admirabilă mănăstire, a cărei comunitate au organizat-o atent și sistematic. Nectarius și Teofan, renovatorii mănăstirii Varlam, reprezentau pentru Ioasaf și Maxim exemplul ideal. Testamentul celor 2 sfinți călugări, care reprezintă și protocolul mănăstirii Rusanu, este, s-ar crede, copia fidelă după acela al călugărilor mănăstirii Varlam. Din testament aflăm că cei 2 frați au urcat această stâncă abruptă și au construit biserica în anul 1545, în locul ruinelor vechii biserici a metamorfozei Mântuitorului, având consimțământul mitropolitului Larisei, Visarion și al
egumenului mănăstirii Marii Meteore. Cu pasiune și cu credință dumnezeiască, au clădit hanul și chiliile, au aprovizionat mănăstirea cu obiecte de metal și de lemn, absolut necesare, odăjdii sfinte și cărți valoroase. În curând mănăstirea dobândea proprietăți funciare și devenea punctul de atracție pentru mulți călugări care căutau o viață retrasă cu statut comunitar. Cei doi întemeietori au stipulat în testamentul lor că mănăstirea să fie deschisă cu sinceritate tuturor. Această afirmație admirabilă cuprinde toate marile valori ale vieții călugărești, potrivit căreia nimeni nu are avere personală, nimic nu aparține nimănui, pentru că toate aparțin tuturor. Podiștele care unesc gurile părpastiilor dintre stâncile abrupte creează vizitatorului teamă. Aici, schița pictorului Barski, care redă artistic imaginea mănăstirii Rusanu în anul 1745. Astăzi, mănăstirea Rusanu funcționează ca mănăstire de maici, cinstind memoria Sfintei Varvara. În interiorul mănăstirii, această venerabilă clădire de piatră cu acoperiș de țiglă sunt păstrate lucrări de artă de o valoare inestimabilă. O inscripție aflată de dedesubtul scenei adormirii Maicii Domnului ne informează în legătură cu perioada în care pictorii de icoane împodobeau biserica cu lucrări inedite. Influența adâncă a școlii cretane, îmbinate cu inspirația divină pe care o oferă peisajul meteorelor, i-a determinat pe creatorii anonimi să mântuiască penelul. În atmosfera plină de mister a bisericii, în lumina palidă a lumânărilor, vizitatorul rămâne extaziat. Arce și arcade, îmbrăcate cu imagini ale sfinților, în cele mai sfinte întruchipări. Templu, graniță între lumea pământeană și cea a cerurilor. Trimit sufletul omenesc în vecinătatea îngerilor. Sfinții Constantin și Elena. Așteți, sfinți și barzi a imnelor creștine. Locul unde tronează templul sculptat în lemn, icoana Preasfintei Maici a Domnului și cea care îl înfățișează atât de candid pe Iisus din Nazaret, este revendicat de o intrare modestă în altar, care se dorește a fi prefăcută într-o poartă a cerului. În cavitatea interioară a cupolei a tot împăratului, regele tuturor veghează biserica, lumea pământeană, comunitățile popoarelor. Extraordinara lucrare reprezentând judecata de apoi este glasul lăuntric al pictorilor de icoane care încearcă să surprindă orologiul universal când sufletele sunt judecate în balanța binelui și al răului. Mănăstirea Rusanu, lăcaș de rugăciune, înviere, comunicare cu lumea divină, una dintre stâncile lui Dumnezeu. Mănăstirea Varlam, cea de-a doua mare mănăstire a meteorelor și în același timp una dintre cele mai remarcabile din întreaga Grecie, este mănăstirea Varlam.
Văzând de departe această mănăstire pitorească, urcată pe culmea unei stânci uriașe, este imposibil să-și imagineze cineva picturile sale murale strălucitoare, manuscrisele unice, podoabele de artă bisericească și moaștele sfinte pe care le găzduiesc zidurile sale de piatră. Varlam a fost un ascet care locuise pe această stâncă pentru prima oară, aproximativ la jumătatea secolului al XII-lea. Izvoarele istorice ne informează că Varlam a trăit în aceeași perioadă cu Sfântul Athanasie Meteoritul, pe care l-a ajutat când acesta fusese atacat de tâlhari în chilia sa. În primii săi ani de viață călugărească, Varlam a construit în vârful stâncii o bisericuță închinată celor 3 ierarhi și câteva chilii. Piatra lui Varlam, cum a fost numită această stâncă mai târziu, a rămas nelocuită după moartea pusnicului. În realitate, istoria mănăstirii începe în primii ani ai secolului al XVI-lea, când aici s-au stabilit și au organizat comunitatea mănăstirească frații Nectarios și Teofan din Ioanena. În luna mai a anului 1544, Teofan moare și 5 ani mai târziu, în aprilie 1550, îl urmează în ceruri fratele său Nectarios. Activitatea intensă desfășurată de cei 2 călugări au dus la progresul vieții mănăstirești, ei utilând mănăstirea cu diferite obiecte și cărți, cultivând grădinile, viță de vie, măslini, au înălțat mori și alte construcții pe terenuri din afara mănăstirii, care bineînțeles le aparținau. Până în ultimii ani ai luptelor pentru independență națională, aici a existat o însemnată putere economică, o continuă ascendență spirituală a călugărilor și o însemnată participare a lor la luptele pentru patrie. Construcții de piatră cu acoperișuri de țiglă au pus stăpânire pe întreaga culme a stâncii. Mai jos, între 2 stânci aflate față în față, vizitatorul este condus pe un podeț care treptele de piatră ajung circular până la vârf. Aici, micuța grădină apare ca o terasă de unde se poate admira priveliștea panoramică până în partea de sud a pădurii de piatră a meteorelor care întâlnesc șesul la Poale. În partea de răsărit se află spitalul și mica biserică a Sfinților Anarghiri, la nord biserica, Sfinții Tuturor, chiliile, diverse încăperi ajutătoare și turnul cu scripetele. În partea de apus sunt construite bucătăria, clădirea sălilor de masă, biserica, 3 ierarhi și chiliile. Aici, biserica mănăstirii Varlam. În interiorul acestui sfânt lăcaș se află un întreg tezaur iconografic. Aici, în lateral la iconostasul bisericii mănăstirii Varlam, vedem o frescă executată cu mult meșteșug. Sfânta Fecioară, înclinată spre dreapta, ține în mâna dreaptă o coală de papirus desfășurată, conținând texte sfinte, în timp ce în mâna dreaptă poartă cu evlavie mantia sa cu multe falduri. O altă frescă minunată, într-o parte iconostasul mănăstirii Varlam, îl reprezintă pe Iisus Hristos drept împăratul universal, ținând în mâna stângă Biblia cu discursul sfânt, în timp ce cu degetele palmei drepte binecuvintează mulțimea de credincioși. În biserica Sfântului Varlam poate fi admirată și pictura murală care îl înfățișează pe Sfântul Cosma, creatorul de imnuri, ținând în mâini o mulțime de papirus scrise cu imnuri sfinte.
Acest chip, admirabil pictat, cu o degajată sfințenie, reprezintă o altă lucrare din cadrul bisericii Mănăstirii Varlam și aparține Sfântului Ioan Damaschin. În interiorul aceleiași biserici se poate vedea de asemenea și botezul Mântuitorului, Ioan Botezătorul, udându-l pe Iisus Hristos cu apa Iordanului, în timp ce deasupra strălucește crucea de mare a Sfântului Duh. Încăperea principală a bisericii Mănăstirii Varlam găzduiește și această unică capodoperă, înfățișând mărturia sfinților. Aceste scene venerabile, care conduc cu îndrăzneală spre martiriu, scena îngrozitoare a luării capului și scena binecuvântării date de Iisus Hristos, creează teamă vizitatorului. Creatorul Mănăstirii Varlam, Teofanis, în această eterică a noii scrieri din catolicul Mănăstirii Varlam, oferă o parte a altarului cu privirea îndreptată în sus. În latura mănăstirii, impresie produce peretele care înfățișează frații Teofanu și Nectarios, ctitorii Mănăstirii Varlam. În interiorul bisericii se mai poate vedea și o scenă rară a Sfântului Sisoe. În fața lui, mormântul deschis al lui Alexandru cel Mare. Surprins, Sfântul ține brațele deschise. Cultura greacă și religia creștină într-o înfrățire unică. Arhanghelul Mihail, o prezență puternică a pasnicului cerurilor, purtând scurt și scutând cu puterea amenințătoare sabia pedepsei pentru a înfricoșa demonii și pe cei vicleni. Sfântul Ion înainte mergătorul, într-o dublă înfățișare, pământean, mort, fără cap și ceresc, frumos ca un înger, înzestrat cu menirea de a binecuvânta și ținând în mâna stângă înflăcăratul cuvânt al marelui Sihastru. Căiți-vă, ați ajuns în împărăția cerurilor. Poate cea mai importantă pictură murală din biserica Mănăstirii Varlam este însă adormirea Maicii Domnului. Deasupra Maicii Domnului adormite, Fiul, înconjurat de un înger și de astre. În jurul preaslăvitei, muritori, cu chipuri pline de suferință și mâhnire. Îngeri și sfinți sunt prezenți în acest mare eveniment. Cele mai de preț nestemate ale Mănăstirii Varlam sunt icoanele, cusăturile, sculpturile în lemn, manuscrisele, diversele opere de artă care se păstrează în clădirea sălii de masă. Aici, Mănăstirea Varlam, într-o schiță a lui Barschi, creată în anul 1745. Vizitatorul se oprește cu admirație și în același timp cu teamă în fața sfintelor opere de o valoare artistică și istorică inestimabilă, lucrări manuale ale unor călugări modești. Zile nesfârșite, iarnă sau vară, sculptorii inspirați, pictori și decoratori au creat acest tezaur sfânt și l-au predat cu evlavie admirației universale, odată cu trecerea veacurilor. Mănăstirea Metamorfozei. Cea mai mare și cea mai bine organizată mănăstire a meteorelor este Mănăstirea Metamorfozei sau Marea Meteoră ori Meteora. Biserica Mănăstirii reprezintă cea mai mare biserică de la Meteora.
Mănăstirea mai cuprinde clădirea sălii de masă, capetele, bucătăria, alte construcții adiacente. În interiorul bisericii putem admira o bogată decorare picturală, 638 de coduri în manuscris, o mare diversitate de opere de artă bisericești, sfinte moaște. Construită ca un cub de vulturi, pe platoul natural al unei stânci uriașe, la o altitudine de 400 de metri, în partea de apus a meteorelor, Mănăstirea Metamorfozei este vizibilă din multe locuri ale regiunii. Pentru că platoul de pe această culme, în ciuda înălțimii mari a stâncii monolitice, este impresionat de intens, formând un adevărat podiș, i s-a dat numele de piatră plată. În anii care au urmat, a purtat denumirea de Meteoră, după numele lui Anastase Meteoritul. Numele acesta îl poartă și în prezent. Până în anul 1923, urcușul pe stâncă se făcea pe scara de pisică sau cu acel lift improvizat care transportă până în zilele noastre diferite încărcături. Cu ani în urmă, vizitatorii intrau într-o plasă și urcau un turn cu ajutorul unui sistem cu mosor. Mănăstirea Metamorfozei a fost întemeiată de o personalitate puternică a monahaismului ortodox, Atanasie Meteoritul, pe care biserica l-a desemnat ca sfânt. Atanasie s-a numit în anii de tinerețe Andronic, s-a născut în anul 1305 în Ipatii și a rămas orfan de mic. A primit însă o educație aleasă din partea tutorului său. A studiat filosofia greacă, a vizitat Sfântul Munte și orașul Constantinopole, unde s-a și retras o vreme și unde i-a cunoscut pe Grigori Sinaiti, pe Sihastru Daniil și pe Isidor, care devine ulterior patriarh. După cea de-a doua lui ședere la Sfântul Munte, este nevoit să părăsească viața exemplară de ascet pe care o trăise acolo din cauza deselor incursiuni ale turcilor. Însoțit de bătrânul Grigorie, el a ajuns la Meteora, unde foarte curând au căpătat o mare faimă. Având binecuvântarea bătrânului Grigorie, Atanasie urcă pentru 5 zile și 5 nopți la rând într-o adâncitură retrasă a stâncei, pentru ca să cunoască în deplină singurătate voința lui Dumnezeu. La mijlocul acestui secol, mulți călugări se adunase pe această stâncă netedă, însă numai el a fost acela care a organizat prima comunitate a meteorelor, faima lui răspândindu-se cu rapiditate în multe alte regiuni ale meteorelor. Urmașul lui Atanasie a fost elevul său Ioanis, Ioasaf Uresis Paleologu. Ioasaf a gospodărit cu cumpătare mănăstirea și a conferit Meteorei un renume deosebit. În anul 1388 a construit biserica mănăstirii, care se păstrează și astăzi. În anul 1393, când Tesalia a fost cucerită de turci, Ioasaf și alți 3 călugări au părăsit Meteora și s-au stabilit în mănăstirea Batopediu de la Sfântul Munte. Atanasie se întoarce în anul 1401 la Meteora și slujește mănăstirii până la moarte, 1423. În partea stângă a scării cioplite, în stâncă, se află schitul Sfântul Atanasie, întemeitorul Meteorei. După cum spune tradiția, aici a petrecut Atanasie anii de sihăstrie, înainte chiar de a întemeia mănăstirea și de a organiza prima comunitate a meteorelor. Adâncită într-o cavitate de piatră,
Această construcție modestă convinge de la început pe trecător că în lăuntru ei înflorise cândva Evlavia. Aici comunica Atanasie cu Dumnezeu. Aici au prins contur planurile sale vizionare cu privire la o comunitate întregită a călugărilor, cărora le dedica întreaga sa viață. În centrul acestui ansamblu mănăstiresc se află Biserica Marii Meteore. Inscripțiile ctitoricești informează despre succesiunea în timp a celor două părți principale ale construcției. Cea mai veche este altarul, care până în anul 1545 era o bisericuță autonomă. Aici, o frescă din secolul al XIV-lea, în partea de nord a zidului exterior a bisericuței inițiale, care astăzi este altarul Marii Meteore. Se poate vedea o parte din marea scenă a judecății de apoi. Iisus Hristos așezat pe un tron impunător, sculptat în lemn. În spatele lui se disting doi îngeri. La picioarele lui se revarsă un râu învolburat. În dreapta, într-o scenă separată, Sfânta Fecioară. În stânga, Sfântul înainte mergător Ioan. O altă admirabilă frescă din secolul al XVI-lea în Biserica Marii Meteore. Iisus Hristos binecuvântând pescuitul în acel loc de mare pe care le arătase elevilor săi. Această icoană din lemn portabilă, datând din secolul al XIV-lea, împățișează pe Maica Domnului plângând. Pictorul icoanei a redat tristețea și durerea Fecioarei cu admirabil meșteșug. O altă icoană portabilă a nașterii Domnului, aparținând secolul al XVI-lea. În mijlocul icoanei se află Sfânta Fecioară. În stânga ei Sfântul Prunc, în jurul căruia stau animalele care îl încălzesc. Trecerea timpului a lăsat turme adânci asupra lucrării. Scene din Martiriul Sfinților. Mișcarea formelor și pișenia Sfinților dau aceste minunate picturi murale o valoare deosebită. Este și aceasta o lucrare din secolul al XVI-lea. Aici vedem o copie după o icoană portabilă din secolul al XVI-lea, care o împățișează pe Maica Domnului ținând în brațe pe Hristos, în timp ce în mâna dreaptă ține niște crini. Clădirea unde se servește masa la Marea Meteoră reprezintă una dintre cele mai importante construcții ale sale. În fiecare zi, când se termină Sfânta slujbă în biserică, călugării se duc la sala de mese. În timpul mesei, urcat în amvon, unul dintre călugări citește fragmente din cărțile sfinte. Astfel, călugării primesc împreună cu hrana trupească și hrana spirituală. De obicei, clădirea unde se servește masa, pentru ca să încapă pe toți călugării, este construită din săli mari aflate la parter, construite alături de biserică, în partea de apus a acesteia, astfel încât deplasarea călugărilor din biserică în sala de mese să fie cât mai ușoară. Acest fapt nu este însă obligatoriu, fie respectat în cadrul tuturor mănăstirilor meteorelor. Vatra, sau cum se obișnuiește, bucătăria mănăstirii se găsește exact lângă sălile de mese, pentru ca mâncarea să fie trimisă călugărilor ușor și repede. În vechime, toate marile mănăstiri aveau spitale.
Din nefericire, cele mai multe s-au distrus. Până în prezent au fost salvate Spitalul Marii Meteore împreună cu Spitalul Mănăstirii Varlam. Există însă vechile chilii unde au trăit cândva diferiți sfinți, precum și impresionatul Turn, care a remontat la bază o construcție mică și joasă, de unde călugării aruncă scara de pisică. Terminând incursiunea noastră în cadrul mănăstirii Metamorfozei, putem admira impresionanta schița mănăstirii, concepută artistic de Barski în anul 1745. Mănăstirea Sfânta Treime. Stânca Sfânta Treime, atât de autonomă și impunătoare, izolată de celelalte grupuri de piatră aflate jur împrejur, seamănă uneori cu un extraterestru, cu o ființă supranaturală, cu locuința unor suflete purificatoare. În timp ce norii par să iasă din pământ pe cer, pentru a îmbrățișa triumfător această stâncă sfântă, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, ți se pare că auzi rugăciunea pământului însuși, care devine una cu rugăciunile călugărilor și se înalță pe scara cerească conturată de norii negri cenușii, ca să cunoască farmecul Sfintei Trinități. Tradiția populară spune că mănăstirea a fost întemeiată de călugărul Dometio. Informațiile și mărturiile în legătură cu acest ascet deosebit de energic și cu perioada în care el a trăit sunt insuficiente. Se presupune că în secolul al XIV-lea trebuie să fie existat pe această stâncă o chilie care s-a dezvoltat în secolul al XV-lea într-o mănăstire. Pe peretele interior din partea de sud a bisericii există o cărămidă pe care stă scris anul 1476. Poate că în acest an începuse înălțarea bisericii și se conturase viața călugărească organizată pe stânca Sfintei Treimi. Pe platforma din vârful stâncii au fost construite două biserici, clădirea sălilor de masă, multe chilii, spații ajutătoare, rezervoare de apă. Există de asemenea și un turn, care se unea cu suprafața pământului prin tradiționalul scripte. Biserica și capela Sfântului înainte mergător reprezintă cele mai remarcabile construcții ale mănăstirii. Biserica înregistrează pe peretele anului 1692 ca an al întemeierii, podoabe bisericești unice care cândva decorau sfintele încăperi de rugăciune ale călugărilor au fost profanate în perioada ocupației. Icoanele și manuscrisele salvate au fost mutate în mănăstirea Varlam și în mănăstirea Sfântului Ștefan. Biserica Sfintei Treimi are cupole și este în formă de cruce. Cea mai joasă dintre cupole este susținută de două coloane.
La intrarea în mănăstire există cioplit în stâncă o bisericuță minusculă care se seamănă cu un loc de rugăciune. Picturile murale sunt creația artistică a călugărilor damaschini Iona și Arsenie. În anul 1888 a început săparea în stâncă a unei cărări înguste de urcuși cu 140 de trepte, care a fost completată în anul 1925. În vechime, călugării și credincioșii urcau pe platoul acestei stânci impunătoare cu scara de pisică. Aici admirăm schița călugărului rus Vasili Barski, care înfățișează mănăstirea în anul 1745. Un simbol al frumuseții absolute a ortodoxiei încununează această stâncă imensă, scrutează orizonturile lumii și înfruntă veacurile, supunându-se Trinității Creatorului. Mănăstirea Sfântul Ștefan. În vârful unei stânci rotunjite, ca un adevărat cuib de vulturi, mănăstirea Sfântul Ștefan se află construită la marginea de sud a pădurii de piatră a Meteorelor, exact deasupra orășelului Calabaca, în apropierea dealului Cucula. Vizitatorul, oprit la poalele stâncii, privește spre vârful ei. Imaginea care îi se înfățișează seamănă cu o profeție din Vechiul Testament. Oare ce puteri cerești pătruseseră în piepturile și în gândurilor asceților, când cu multe veacuri în urmă au urcat aceste prăpastii verticale, adăpostindu-se în văgăunile sălbatice, în ciuda amețelii, a fricii și sub amenințarea cu moartea, ca să ajungă până la acel hotar pe care îl desemnaseră prin rugăciune și să le fie lăcaș sfânt. Cum au rezistat acești călugări, umili, timp de 10 veacuri în zilele incendiare de vară și nopțile polare ale iernii să se roage, să postească și să viseze la un paradis al lor? Mănăstirea Sfântul Ștefan este, s-ar crede, balconul unei cetăți de piatră, la picioarele căreia se desfășoară întinderea nesfârșită a câmpiei Tesaliei, ca pământ al Evangheliei, în timp ce deasupra lui alunecă norii negri, cenușii, ca niște aburi, întruchipări trecătoare ale sufletelor, ale unei lumi suprasensibile. La baza acestui gigant de piatră, orășelul Calabaca, îmbrăcat cu mantia sa de olane multicolore, se întinde cu nepăsare pe pământul roditor al Tesaliei, părând să se bucure de dulcea toropeală a istoriei. În adâncime, pimnios, acest șarpe de apă care străbate văile și câmpiile, scriind propria lui istorie. 8 veacuri întregi și mănăstirea Sfântul Ștefan stă neclintită pe această culme, punct de răscruce pentru acești călugări însuflețiți de Dumnezeu, care și-au găsit lăcaș sfânt în chiliile ei. În cele 6 veacuri de sumbră sclavie, mănăstirea a fost un fapt spiritual într-o mântuire a credinței și a limbii amenințate de barbari. Trecând podul, care cândva era din lemn și mobil, ajuns la porțile mănăstirii, vizitatorul rămâne fermecat de privelișa care îl înconjoară. Sentimentul că în fața lui se află o altă lume, o lume suprainsensibilă, pune stăpânire pe sufletul său. Mănăstirea Sfântul Ștefan adăpostește în chiliile sale o comunitate de maici cu adevărat exemplară, care, cu o credință adâncă și cu o hărnicie de nestăvilit, cultivă și păstrează valorile tradiționale ale acestei admirabile mănăstiri.
Sfintele Meteore sunt un loc ales de Dumnezeu, unde arta și slujirea credinței ortodoxe se află în continuă întrecere. Primii asceți au urcat meteorele în secolul al XI-lea și au trăit la început în peșterile naturale din stânci. Pe stânca Sfântului Ștefan, primul călugăr care și-a însemnat numele a fost Ieremia. Inscripția aceasta păstrându-se sub numele de Ieremia 1192. Primii locuitori ai acesteia au închinat mănăstirea Sfântului Ștefan, martorul dintâi. Ulterior, în jurul anului 1400, mănăstirii a fost trimisă rebinecuvântare Sfânta Cara a Sfântului Haralambie, păcătorului de minuni. Astfel, cel de-al doilea protector al mănăstirii a devenit Sfântul Haralambie, căruia este închinată noua biserică, ctitorită în anul 1798, care este biserica principală a mănăstirii. Figura aceasta bicefală de marmură, cioplită numai pe jumătate, ne aduce în memorie faima bizantină. Aceasta este altarul Bisericii Sfântul Haralambie, un adevărat monument al artei populare în tehnica cioplirii lemnului, care uimește vizitatorul prin calitatea de neîntrecut a lucrărilor sale. Venerabila cruce suflată cu aur, la locul ei de vază, în mijlocul altarului, este vizibilă din orice colț al mănăstirii. Aici, venerabila icoană protectoare a Sfântului Haralambie. Meșteșugul mețobițic, specific zonei Mețobo, care își pune amprenta asupra iconologiei de la Sfântul Munte, se produce aici în toată măreția sa. Păsările, ramurile copacilor și florile conferă naturii măreție, îndreptățind strălucirea acestei mănăstiri în comunitatea ortodoxă elenă. Sensibilitatea, fantazia, cunoașterea și arta în apogeul lor. Poarta Sfântă, o realizare cu adevărat de vârf al sculpturii în lemn, brodată mărunt și adânc, în cele trei dimensiuni ale lemnului, este o adevărată operă de artă care dobândește o și mai mare valoare, odată cu trecerea timpului. Admirabilele lucrări ale acestor meșteri remarcabili continuă în locurile de spovedire și în încăperea unde se află tronul despotului. Aici, Mastro Costa și Mastro Dimitris din Mețovo au transformat lemnul neînsuflețit în lucrări cu suflu sfânt. Oare câte răsărituri de soare și câte apusuri au găsit pe acești meșteri mari cioplind cu acul, trăind viață ascetică alături de călugări, veri și ierni în șir. Și oare s-au gândit vreodată acești doi modești meșteri credincioși că opera lor va fi devenit cândva școală? S-au gândit oare că aceste creații ale lor erau menite de însuși Dumnezeu să devină sfinte juvaieruri purificatoare, pe care sfinții meteorelor le-au îmbrățișat protector pentru a le păstra de-a lungul veacurilor? Până în anul 1961, mănăstirea era locuită de călugări, însă datorită intemperiilor și catastrofelor pricinuite de ultimul război, devenise aproape o ruină. În anul 1961, mănăstirea se transformă într-o mănăstire de călugărițe. Atunci s-au stabilit aici primele 3 maici, care au și început lucrările de restaurare, iar în prezent, prin grija lui Dumnezeu, suntem 24. Împreună constituie într-o comunitate sfântă și de nezdruncinat, luptăm înainte de toate pentru purificarea sufletelor, care este mai presus decât orice. În același timp luptăm și pentru restaurarea în cea mai bună formă a mănăstirii, pentru valorificarea moștenirii pe care am preluat-o, având o mulțime de manuscrise, de sculpturi în lemn și de icoane bizantine, pe care dorim să le relevăm și să le așezăm în mod optim și propriu.
Aceasta este vechea clădire a sălii de masă din cadrul mănăstirii Sfântului Ștefan, care funcționează astăzi ca muzeu al valoroaselor sfinte nestemate. Din pricina intemperiilor suferite, tencuiala a căzut, lăsând să se vadă sculptura de piatră primară. Vechii meșteri, mari cioplitori în piatră, au șlefuit piatra cu o îndemânare admirabilă și au așezat-o în așa fel încât au realizat o adevărată operă de artă. Putem admira de asemenea nestemate unice ale artei bizantine, dar și moșteniri ale artei post-bizantine. Pe suprafețe de pânză mov și vișinie se văd încă lucrările artistice care au fost salvate, din fericire, de jafurile ocupanților. Icoane portabile de o valoare unică, un iconostas împodobit cu solzi de fildeș, icoane ale unor pictori care purtau în lăuntrul lor pe însuși Dumnezeu. Coloane vărgate de chiparos înfrumusețează această cadelniță înedită. Aici, Poarta Sfântă, una dintre rarele nestemate ale meteorelor. În vitrine de sticlă au fost puse și au fost păstrate cu multe secole în urmă sfinte odăjdii provenite din diferite regiuni ale Greciei și din Rusia. Terminându-se incursiunea în spațiile muzeale ale mănăstirii Sfântului Ștefan, putem admira construcția acoperișului de lemn al mănăstirii, care este bine executat. Meșterii contemporani care au renovat mănăstirea au așezat bârnele groase și neprelucrate de lemn în formațiuni eterogene, într-un mod arhitectural unic, creând astfel sentimentul unei construcții primitive pe care destinele istoriei a dorit-o așezată în vârful stâncilor lui Dumnezeu, ca să scurteze mândră cerul sfânt care o îmbrățișează. Tendința spre sacru, sentimentul unei lumi care trăiește neliniștea spirituală, oferind oamenilor rugăciunea, reprezintă puterile inaugurale în această chemare a artei, pe care Dumnezeu a lăsat-o drept moștenire oamenilor. În acest spațiu, măicuțele pictează icoanele sfinților în spiritul artei bizantine. Locul unde lucrează maicele se numește iconografio. 4 măicuțe pictează imagini bizantine în modalitatea cunoscută a iconologiei bizantine cu multă grijă și atenție. Există și atelierul de croitorie, unde cos maicele odrăjiile, bisericii și materialele care acoperă Sfânta Masă. Există de asemenea un alt grup care se ocupă cu înregistrarea vechilor tipărituri și a manuscriselor, precum și cu scrierea lor pe curat, în timp ce alte călugărițe împletesc șnururi înodate, meșteresc cruciulițe și alte obiecte de cult, vase minuscule care sunt vândute ulterior pentru a ajuta la întreținerea mănăstirii. În mănăstirea Sfântului Ștefan există o inscripție care menționează: pictând, creatorul de icoane îl slăvește pe Dumnezeu și slăvindu-l pe Dumnezeu pictează. Redactorul acestui text a înțeles faptul că artistul, creator de icoane, nu poate reproduce sfintele figuri dacă în lăuntrul său nu există credința sfântă. Dacă scenele prezentate în interiorul mănăstirii dau impresia că sufocă elementul sfânt și respectul pentru lumea suprasensibilă, aceasta se datorează înaltului nivel teologic, dar și perfectei cunoașteri a istoriei de către acei pictori călugări care au creat admirabilele icoane și miniaturi care reprezintă adevărate imnuri într-o slăvire artei bizantine. Călugărițele au continuat cu admirabilă măestrie opera primilor călugări. Izvoarele istorice ne informează că în unele mănăstiri mai nou construite, maicile pictorițe de icoane urcau chiar și pe schele ca să picteze arcadele, bolțile și zidurile cu figuri ale sfinților,
sau cu diferite teme din Vechiul și din Noul Testament. Oare viitorul ortodoxiei grecești aparține comunităților de călugărițe? În cadrul mănăstirii Sfântul Ștefan există un atelier de croitorie remarcabil, foarte bine organizat. Aici putem admira extraordinar de fină artă a confecționării Sfintelor Odăjdii, pe care cândva le coseau și le brodau meșteri populari în atelierele din oraș, câtă vreme astăzi sunt executate de mâinile harnice ale călugăriților din toată Grecia. Șnururi nodate, fiecare nod o rugăciune, fiecare rugăciune o binecuvântare. Este cu adevărat acest șnur mărunt calea pe care o urmează spiritul pentru a se liniști și sufletul a urca la lumină? Șnurul nodat este un talisman încă de când se începe lucrul la el, deoarece se face cu multă evlavie. Meșterul popular care îl lucrează rostește rugăciunea către Hristos: Doamne Dumnezeule, miluiește-mă! Sau Doamne Dumnezeule, miluiește-ne! Ori Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne! Sau Sfinți a lui Dumnezeu, fiți solia noastră! De la început am spus că este un talisman, pentru că este însoțit de o permanentă rugăciune, dar rolul lui este să devină o modalitate de autoconcentrare. Atingând cu mâna fiecare nod, mintea te conduce pe nesimțite să rostești rugăciunea fiecărui nod. Doamne Dumnezeule, miluiește-mă! Apoi mâna continuă să atingă nodul și atunci din nou: Doamne Dumnezeule, miluiește-mă! Sau Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne! Și pentru că Apostolul Pavel și Hristos însuși au spus să ne rugăm neîncetat și să ne gândim la Dumnezeu, călugărul, al cărui rol principal este să se roage, fie că merge, fie că doarme sau că lucrează, trebuie să aibă în minte Sfânta Rugăciune. Se află în bucătărie călugărița și atunci va rosti cu glas tare: Doamne Dumnezeule, miluiește-mă! Stând în pat sau pe scaun, încercând să se autoconcentreze, de ce să apeleze la religiile Orientului sau la guru și să nu adreseze rugăciunea către Iisus, primind astfel pacea în sufletul ei, simțind îmbrățișarea și bucuria sufletului pe care îi le dăruiește comunicarea cu Dumnezeu. Se vrea însă exersare și de aceea, în mănăstiri, se dedică un anumit timp, cât poate fiecare, în funcție de menirea lui, ca să stea pentru o scurtă perioadă de timp în chilia lui pe un scăunel, căutând să se autoconcentreze, fără să se gândească nici la bucătărie, nici la orice altceva, în acel moment, sufletul lui fiind închinat lui Dumnezeu. În atelierele special organizate, călugărițele, pricepute la cusut, execută, prin sensibilitatea și prin cultura pe care o au, admirabilele capodopere. Multe dintre aceste odăjdii se preconizează să fie veșmintele viitorilor sfinți ai comunității călugărești de la Meteora. Credem că astăzi există toate permisele pentru dezvoltarea în continuare și evoluția cu mai mare rezonanță a ascetismului în regiune, dovadă că aici sosesc oameni de pe tot cuprinsul pământului, Meteorele fiind în același timp și o acropolă a elenismului și a ortodoxiei. Mănăstirile Meteorelor sunt demne de a fi mesagere a elenismului, dar în același timp și fara al ortodoxiei. Mii de vizitatori care par să vină aici numai ca turiști simt o emoție puternică și pleacă cu toții preschimbați sufletește. Aceasta este și satisfacția omului care își sacrifică viața la Sfintele Meteore și se dedică lui Dumnezeu. Este ceea ce menține porțile acestei fierbinți, după ce închid în spatele lor Sfintele Moaște, tot ceea ce are Sfânt Biserica și patria noastră, transmițând în același timp mesajul care se vede că într-adevăr îl transmite unei mulțimi de oameni care, obosiți de viață comună, caută să găsească o speranță, o ancoră care să le asigure evoluția sigură a vieții. Vizitând iarna mănăstirea Sfântul Ștefan, momentele pe care le trăiești sunt cu adevărat captivante.
Imagini de o frumusețe indescriptibilă se întipăresc pentru totdeauna în memorie, amintindu-ne că viața călugărească, prin dificultățile și prin agonia exersării sufletului, evoluează într-o lume care poartă peceta prefericirii cerești. Mănăstirea Sfântul Ștefan, adevărat tezaur al ortodoxiei, adăpostește miniaturi create în atelierele sale, care reprezintă continuarea fidelă a tradițiilor vieții călugărești de la Sfântul Munte. Copii unice pe cor de pergament al unor evanghelii vechi, ale unor canone bisericești împodobite cu imagini miniaturale și cu succinte istorii din Sfânta Scriere. Mănăstirea Sfântul Ștefan, un monument al ortodoxiei, o adevărată minune a credinței umane, o acropolă a monarhismului, care nu poate fi comparată cu nimic. Trecând Sfânta Poartă, ai crede că intri într-o lume a sufletelor cerești, pentru a cunoaște dincolo de ruga șoptită a călugărilor o lume a îngerilor. Mănăstirea Ipapandis. Incursiunea noastră în locurile sfinte ale meteorelor, care descriu la umbra Bizanțului ortodoxie viabilă, foc al cunoașterii eterne într-o mântuire a sufletului, continuă cu o scurtă referire la mănăstirea Ipapandis. Ca un vultur pitit, biciuit de nopțile înghețate ale iernii și de zilele fierbințe ale verii, singură, fără prezența călugărilor, Sfânta Mănăstire pare să măsoare bătăile ceasornicului vremurilor. Biserica sa, țintuită într-o adâncitură a stâncii, cu picturile sale murale și cu valorosul său iconostas, înăuntul acestei pustietăți mute a părăsirii, așteaptă răbdătoare marele moment când noi vulturi ai ortodoxiei se vor înălța pe această stâncă pentru a prelua instrumentele și penelurile, pentru a întreține, a înnoi și a transforma prin credința lor Sfânta Mănăstire Ipapandis, pe care soarta a urzit-o să trăiască peste veacuri. Odată cu apusul soarelui, stâncile șlefuite ale meteorelor își schimbă înfățișarea. Umbrele cenușii ale nopții, care se apropie, înfășoară în extaz corpurilor lor de piatră, care dau impresia că se prefac în călugări giganți, urcând din lumea pământeană în cea a împărăției cerești pentru a-i cunoaște lăcașurile, supuși luminii marii unități. Lumina obscură, în vălul nelămurit de nori care acoperă orizontul, creează trecătorului imaginea unor călugări aplecați în fața chipului lui Iisus, crucificat, care este de o frumusețe neîntâlnită, dedicând cu evlavie rugăciunile lor într-o mântuire a lumii. Acest moment magic, când sufletul își refuză trupul și se ridică cu mândrie la cer, în lăcașul sufletelor sfinte. La această oră a apusului, stâncile lui Dumnezeu devin un leagăn al imnelor bizantine, care nu sunt altceva decât muzica sfântă unită cu Sfântul Cuvânt, contopite în liniștea nopții, rugăciune și liberare la oaltă, revendicarea a sufletului, locul de sacrificare a mielului și toate acestea pentru cunoașterea paradisului etern. Trecător al acestei lumi, dacă vreodată, mut și nemișcat, te vei afla la ceas
de seară la Meteora și vei asculta cu atenție forfota naturii, acestui loc sfânt, deschide larg porțile sufletului tău ca să primești mesajul rugii pe care o poartă vântul din locurilor de închinăciune până la auzul tău. De vei lăsa aceste stânci cenușii să te înfășoare, preasfânta lor istorie va însoți gândul tău pământean. Atunci vei simți minunea sfințeniei omului să se trezească în lăuntrul tău. Atunci sufletul tău va primi pâinea și vinul, trupul și sângele, esența lui Dumnezeu însuși. Atunci, în fața ochilor tăi, se va desfășura toată agonia și drama acelor asceți care au lucrat cândva pe culmile și în criptele acestor stânci sfinte, cum au construit piatră cu piatră mănăstirile și locurile de rugăciune, cu ore nesfârșite la răsăritul sau la apusul soarelui, cu ochii înlăcrimeați, trimiteau rugile lor a tot împăratului ca să dăruiască generațiilor întregii lumi lumina iertării, căinței și eliberării, lumină care călăuzește drumul spre învierea veșnică.